Strigă omul eu prin casă. Vreau mâncare sănătoasă! Vreau mâncare sănătoasă! Stai pe pași, măi băiete, să mă leg acum la plete. Și apoi și de stau acasă. Eu tot vreau să fiu frumoasă. După și eu m-am legat, hop și varza o checat. Ho, vărzucă, stai așa, să te dau prin baia mea. O, află că hop și el, zăgărât și bunișel, trece aici la mamica să-ți mai spăl un chic fățuca. Și ca să vezi tu mai departe, să mă împlu de păcate, m-am gândit să-l rozolesc și prin unt să-l tăvălesc. Îi pun de toate mai departe, îi pun piper, îi pun și sare. Îl las la foc încetișor ca să iasă bunișor. Multă apă tot nu-i pui, ca să nu se răsfăță. Mai adaugi pic cu pic. Dar de varză nu mai știu nimic. Ia să văd ce faci, Leliță. Gata tu a ta băiță? Și Lelea relaxată. Ia mai treci tu, dragă fată, chiar aici la oaltă. Pune o varza, păpușoi. Un fel de tip de porumb. Așa-i la noi. Pun orezul, parmigiana. Îi pun de toate. Făștea mestecat la dufovcă, cuptor la voi, pe 5 minute tu l-ai dat. Stai, bărbate, nu fi rău, să postez și în grupul meu. Am fetițe curioase, tot ca tine, nu chiar grase. Vor să știe mai mereu care e secretul meu. Silueta mea frumoasă, pufoșică și nu grasă. Hai și voi acum la masă.